Dwayne Johnson este un fost wrestler cunoscut sub numele The Rock, iar acum un actor, producător și om de afaceri de succes de la Hollywood. În ciuda unui trecut dificil, a atins nu numai faimă, ci și o avere de milioane de dolari pe care o cheltuiește pentru el însuși, cei dragi și caritate. Vom vorbi despre toate acestea în videoclipul nostru. Dwayne The Rock Johnson, cum trăiește cel mai bogat actor de la Hollywood și unde își cheltuiește milioanele? Dwayne Douglas Johnson s-a născut pe 2 mai 1972 în orașul californian Hayward. Familia mamei sale, Ata, este de origine polineziană și anume din insule Samoa, iar tatăl său, Rocky Johnson, este un scoțian de culoare cu rădăcini irlandeze. Dar mai mult important, familia lui Dwayne este strâns legată de wrestling. Bunicul, tatăl, unchii, verii și toți își câștigau existența în acest sport. Mama băiatului a fost promotoarea soțului ei, iar bunica a condus o organizație polineziană care organiza turnee. Eroul nostru are și un frate vitric și o soră, din căsătoria anterioară a tatălui său, dar preferă să trăiască departe de atenția publicului. Familia s-a mutat adesea dintr-un loc în altul, așa că băiatul a schimbat multe școli. Doar sportul a rămas neschimbat, pentru că tatăl său l-a adus pe Dwayne la sală din copilărie. La vârsta de 12 ani, Johnson Jr. a decis să ridice singur mreana, dar nu și-a calculat puterea și proiectilul l-a zdrobit. După aceea, a început să se antreneze sub îndrumarea strictă a părintelui său. Rocky Johnson nu se putea lauda cu mare succes în lupte și de aceea a profitat de orice ocazie de a câștiga bani. Aproape că nu a apărut acasă, ceea ce a provocat scandalul în familie. A influențat-o puternic pe Ata. Odată, a încercat chiar să se sinucidă, aruncându-se sub o mașină, dar fiul ei a reușit să o oprească. Dwayne a mers la liceu în Hawaii, în orașul Honolulu, unde au închiriat o căsuță cu mama lor, cu economii modeste. Banii au fost suficienți pentru o perioadă scurtă de timp și au fost evacuați pentru neplată, iar cu o săptămână mai devreme, din același motiv, mașina a fost confiscată. Privindu-și mama, Dwayne se ura pentru neputința și visa la o zi în care va câștiga suficienți bani pentru a nu număra fiecare cent. Visele de bani ușori l-au condus pe tip la o bandă locală, alături de care au jefuit turiști, magazine de îmbrăcăminte de marcă și magazine de bijuterii. În școlile în care a studiat Dwayne, s-a luptat constant cu colegii, iar la vârsta de 17 ani, câștigase 9 arestări pentru infracțiunile sale. Când familia s-a mutat în Pennsylvania, Johnson a mers la școala Freedom. Acolo a fost remarcat de un antrenor de fotbal american și a chemat un timp înalt la echipă. Deja în acei ani, înălțimea lui Dwayne era de aproximativ 1,95 m, iar greutatea lui era de 105 kg. Colegii de clasă chiar îl considerau nu un școlar, ci un agent de droguri sub acoperire. Era atât de diferit de colegi. Actorul însuși glumește că nu era vorba despre înălțime, ci despre mustața proastă pe care o purta. În fotbal, tipul a văzut o șansă de a pătrunde în liga profesională, folosind metode legale. Mai târziu, actorul a spus că a fost dificil să supraestimeze rolul lui antrenor în succesul său, pentru că credea într-un bătăuș. Din acel moment, Johnson a început să dea rezultate bune în joc și și-a îmbunătățit performanța. Eforturile nu au fost în zadar, iar până la absolvire, tânărul putea alege dintre cele mai bune universități din Statele Unite. Dwayne a preferat Universitatea din Miami cu Facultatea de Psihologie și Științe Criminale. Dwayne a justificat pe deplin speranțele care au fost încredințate, după ce a câștigat campionatul național studențesc din 1991 împreună cu echipa universității. Eroul nostru își va continua cariera sportivă, dar un an mai târziu a primit o accidentare severă la spate, fără posibilitatea de a juca fotbal. Universitatea nu avea nevoie de el, iar un scor mediu scăzut pentru studiu nu i-a permis să se bazeze pe o bursă. A fost ajutat de patronajul antrenorului, tipul avea încă voie să-și continue studiile. Accidentarea și abandonarea forțată a fotbalului au devenit un mare șoc pentru Johnson. Viitorul pe care și l-a pictat pentru el s-a prăbușit. Era acoperit de depresie, din când în când avea coșmaruri, relațiile cu rudele nu erau cele mai bune, Dwayne a numit mai târziu cea mai rea perioadă din viața lui. Unicul moment pozitiv a fost o relație romantică cu cubaneza Dani Garcia, care a studiat și ea la Universitatea din Miami. S-au întâlnit mulți ani înainte de a se căsători în 1997. Câțiva ani mai târziu, cuplul Johnson au devenit părinți unei fete, Simon Alexander. În 1995, Dwayne a primit o diplomă și imediat după absolvire a reușit totuși să semneze un contract cu echipa canadiană de fotbal Calgary Stampeders, dar a stat ferm pe bancă. În Canada, tipul a locuit cu doi coechipieri,
A mâncat tăiței instant și a dormit pe o saltea murdară, în speranță că antrenorul îi va da o șansă. Cu toate acestea, acest lucru nu s-a întâmplat și 2 luni mai târziu a fost dat afară din echipă. Fotbalul se terminase. Cu $7 în buzunar, Dwayne nu a avut de ales decât să-și coneteze tatăl pentru a-și încerca norocul la lupte. Cu ultimii bani, a cumpărat un bilet de autobuz către Tampa, Florida și s-a stabilit cu tatăl său într-un mic apartament. Debutul tipului în serie WWE Survival a avut loc în noiembrie 1996, sub numele de scenă Rocky Maivia, alcătuit din numele tatălui său și numele de familie al bunicului său. În opinia sa, nu era deloc pregătit pentru luptă, chiar a trebuit să împrumute pantaloni scurți de la unchiul său. La primele spectacole, Dwayne a jucat rolul unui băiat bun, dar publicul nu i-a plăcut. De fiecare dată când a intrat în ring, mulțimea îl întâmpina cu hopote și glume. Apoi, luptătorul și-a schimbat tactica și a arătat publicul alter ego-ul său, agresiv sub numele de Rock, și a fost un succes. Într-un nou rol spectaculos, el a reușit să câștige dragostea nemărginită publicului și în 1999 să obțină primul său titlu WWF. Acel an a devenit pentru eroul nostru punctul de plecare al carierei sale de actor. Într-unul dintre primele episoade din Dead 17 Show, el a apărut ca tatăl său și a jucat cu succes în show-ul de comedie Saturday Night Live. După acest show, mai multe studiouri de la Hollywood s-au interesat de Johnson. În 2000, Johnson a apărut într-un episod de Star Trek Voyager, interpretând rolul unui gladiator extraterestru, și și-a lansat cartea autobiografică The Rock Speaks, care a debutat pe primul loc la lista cu bestselleruri din New York Times. Acest lucru a alimentat și mai mult interesul față de persoana lui din partea șefilor de la Hollywood. Spre deosebire de mulți actori începători, The Rock nu a trebuit să sară niciun rol, așa că Dwayne aștepta cu nerăbdare proiecte mari și roluri spectaculoase. Și a așteptat. În 2001 a primit un rol secundar în filmul The Mummy Returns, în calitate de regele Scorpion. Johnson vorbea egipteană antică și a suferit insolație și otrăvire alimentară în timpul filmărilor. În continuare, au început lucrările la spin-off-ul Regele Scorpion, care i-a oferit eroului nostru o intrare în cartea recordelor Guinness, ca actor care a primit cea mai mare taxă pentru primul său rol major de film. S-a ridicat la $5.5 milioane. Filmul conține referire la cariera lui Dwayne în lupte, și anume un fragment din melodie sub care a intrat pe ring în timpul competiției. Iar următorul onorariu pentru rolul principal din aventura de acțiune Amazon Treasure din 2003 era deja de $12.5 milioane, în timp ce Walking Tall, care a apărut un an mai târziu, a adus $15 milioane. Apoi, contractul sportiv al rolului nostru s-a încheiat și s-a concentrat pe cariera sa de actor. În următorii câțiva ani, The Rock a apărut în comedia Be Cool, în horror Doom, în thrillerul fantastic Southland Tales și în drama sportivă, în mare parte autobiografică, Second Chance. Este vorba despre un profesor de școală corecțională pentru minori care încearcă să-i ajute pe prizonieri să iasă de pe calea criminală cu ajutorul fotbalului american. În viață, Dwayne s-a ocupat și de a ajuta, creând un fond nominal, organizația de caritate lucrează cu copiii cu boli, tulburări și dizabilități grave. Pe lângă asistență financiară directă, celebritatea vizitează în mod regulat copiii din spital. În 2007, Johnson și Danny Garcia au anunțat de un divorț pe cale amiabilă. Nu numai că nu s-au luptat pentru custodia lui Simon, nu s-au certat pe proprietate, dar au rămas buni prieteni. Dwayne plătește $22.000 pe lună pentru cheltuielile zilnice ale fiicii sale, fără să mai ia în calcul încă $5.000 pentru educația ei. În perioada divorțului, bărbatul a lucrat la filmul The Game Plan, unde și-a amintit din nou de abilitățile de a juca fotbal american și a transferat pe ecran dragoste pentru munca lui Elvis Presley. Filmările au avut loc în Boston, iar într-unul dintre restaurante a văzut o fată fermecătoare. Ea s-a dovedit a fi cântăreața Lauren Hashan și s-au împrietenit. Abia un an mai târziu, relațiile au trecut la un nivel nou. Între timp, în filmografia lui Dwayne Johnson a apărut un episod din serialul Hannah Montana și comedie de acțiune Get Smart. În 2009 au fost lansate fantezia Witch Mountain și desenul animat Planeta 51, după care Johnson a luat parte la voce din serialul animat Family Guy și Transformers Prime. A jucat cameo în filmele Why We Get Married și filmul You Again. În plus, a primit rolul în filmul de acțiune Faster, pentru care a studiat stilul de lupte al prizonierilor americani, comediile The Other Guys și The Tooth Fairy. 2011 a fost marcat de apariția actorului în partea a 5-a popularei francize de curse Fast and Furious.
rolul său a fost extins în mod special, deoarece fanii doreau să-i vadă pe Dwayne Johnson și Vin Diesel în același cadru. În același timp, onorariul lui Rock s-a ridicat la 10 milioane de dolari. Un an mai târziu, actorul a jucat în filmul de aventură de familie Journey 2, The Mysterious Island, care a devenit una dintre primele sale lucrări ca producător. Johnson a fondat Seven Bucks Production, împreună cu fosta soție Dani Garcia și fratele ei, pentru a-și crea propriile proiecte. Numele se referă la perioada în care cariera sa de fotbalist s-a încheiat, iar în buzunar avea doar 7 dolari. Atunci, The Rock și-a anunțat revenire pe ring, pe 7 ianuarie 2013. S-a întors oficial în federație și a câștigat al 8-lea titlu de campion WWE în acel an. În total, a devenit campion de 16 ori în cariera sa de lupte. La apogeul formei sale, volumul bicepsului sportivului a ajuns la 53 de cm, iar el putea ridica de 33 de ori o mreană de 105 kg. Johnson, în același timp, nu a încetat să joace în filme. Cu participarea sa, au fost lansate filmele precum Snitch, Empire State, Pain and Gain, Fast and Furious 6 și G.I. Joe, Cobra Troll 2. Taxele pentru ultimele două au fost de 10, respectiv 15 milioane de dolari. În 2014, Dwayne s-a reîncarnat ca semizeu grec în filmul de aventură Hercules și a primit 12 milioane de dolari pentru rol. În ciuda acestui fapt, el a insistat asupra participării sale la scene de luptă fără ajutorul cascadorilor și pentru fiecare zi de filmare a fost nevoie de 4 ore pentru a-l machia pe actor. 2015 a fost foarte productiv pentru eroul nostru, cu participarea sa, fantezie Gem and the Holograms, al 7-lea Fast and Furious, cu o taxă de 15 milioane de dolari și un film de acțiune San Andreas, în care salariul era de 25 de milioane. Dwayne a executat el însuși unele trucuri. De exemplu, a coborât pe un cablu dintr-un elicopter la o înălțime de aproximativ 45 de metri, pentru ca publicul să poată vedea emoțiile reale de pe chipul eroului. Johnson s-a pregătit temeic pentru acest rol, s-a consultat cu primii specialiști care au intervenit și a petrecut de asemenea ceva timp cu piloții de elicopter ai unității de căutare și salvare a departamentului de pompieri din Los Angeles. Acest film este remarcabil nu numai pentru filmările sale complexe, ci și pentru premiere. Pe covorul roșu, The Rock a stabilit un record Guinness făcând 105 selfie-uri în 3 minute. Totodată, a început serialul Ballers, pentru rolul principal în care a fost luat în considerare doar Dwayne. De dragul acestui proiect, actorul a scăpat aproape de 10 kg și în cadru a purtat un tricou Solomon Rocky Johnson, în omagiu adus tatălui său. O referire la propriul său fundal fotbalistic este filmarea de la începutul zonelor de deschidere, care îl arată pe Dwayne în tricoul său de la Universitatea din Miami. Taxa pentru fiecare episod a fost de 650.000 de dolari. Odată cu succesul în carieră, a venit și un eveniment vesel în viața lor personală. La sfârșitul anului, au avut o fiică, Jasmine Lea, cu Lauren. În 2016, telespectatorii au văzut comedia criminală Central Intelligence, pentru care Johnson a primit 14 milioane de dolari, și desenul animat Moana. În el, actorul a exprimat un personaj pe numele Maui, a demonstrat abilități vocale bune și a participat activ la crearea spectrului eroului. Bunicul lui Dwayne a fost luat ca bază, iar tatuajele lui Maui sunt similare cu ornamentul de pe corpul lui Rock. Acesta este un tatuaj polinezian, ancestral, în tradițiile culturii samoane, care încapsulează povestea vieții lui Johnson și valorile sale personale. A fost nevoie de 60 de ore pentru a o crea. Apropo, deși celebritatea locuiește în Statele Unite, are cetățenie samoană și este mândru de originea sa. În acest moment, onorarele mari ale lui Johnson i-au asigurat primul loc în clasamentul celor mai bine plătiți actori conform Forbes. Între iunie 2015 și iunie 2016, el a câștigat 64,5 milioane de dolari, mai mult decât dublându-și veniturile sale față de anul precedent. Un an mai târziu, câștigurile eroul nostru au crescut cu încă jumătate de milion. În 2017, Rock a strălucit în Baywatch, Jumanji Welcome to the Jungle, cu o taxă de 20 de milioane de dolari și al 8-lea Fast and Furious, pentru care a primit 10 milioane. În această din urmă, s-a încheiat un serios conflict profesional cu Vin Diesel. Actorii s-au împăcat abia de curând, iar înainte nu au apăruseră într-un cadru. Apoi filmografia eroului nostru a fost completată cu filmele Rampage și Skyscraper, pentru rolul în care a primit 20 de milioane de dolari. Curând, Forbes a estimat venitul lui Rock anual la un semnificativ de 124 de milioane.
iar familia Johnson a primit un nou membru, fiica Tiana Gia. Mai mult, Dwayne a fost prezent la naștere și mai târziu a numit-o cea mai uimitoare experiență din viața sa. Un an mai târziu, el și Lauren au decis totuși să-și legalizeze relația și au jucat o nuntă simplă în Hawaii. Actorul a recunoscut că după divorț a fost frică de nouă nuntă, de mult timp, dar din fericire, Lauren a avut destulă răbdare. Între timp, telespectatorii l-au putut vedea pe Dwayne Johnson în Fighting With My Family, Jumanji The Next Level și Fast and Furious Hobbs & Shaw, pentru care actorul a câștigat 20 de milioane de dolari. În total, într-un an, conform Forbes, a primit aproape 90 de milioane. Atunci eroul nostru și-a anunțat sfârșitul carierei de wrestling. În 2021, Johnson a primit 22 de milioane de dolari pentru rolul său din filmul Disney Jungle Cruise și 20 de milioane de dolari pentru comedie de acțiune Red Notice. În plus, a prezentat un serial despre sine, Young Rock. În această vară, actorul a dat glas câinelui Crypto în desenul animat Super Pets și s-a reîncarnat ca un supererou în benzile desenate de acțiune Black Adam. The Rock numește munca la acest erou cea mai dificilă din cariera sa cinematografică, dar este deja pregătit să-l interpreteze în toate filmele viitoare ale francizei. Comedia de acțiune Red se filmează în prezent și urmează să înceapă în curând lucrările la sequelul Red Notice și Jungle Cruise. În calitate de producător, Johnson s-a gândit să relanseze seria de filme Scorpion King. Trebuie să spun că compania de producție a eroului nostru îi aduce un profit considerabil. Averea netă a lui Dwayne Johnson este estimată la 820 de milioane de dolari și nimic nu îl împiedică să devină miliardar în următorii ani. O celebritate monetizează literalmente tot ceea ce face și chiar pentru anunțurile filmelor sale, în propriile rețele de socializare, necesită plus 4 milioane de dolari, comision. Rock nu este doar un actor și producător de succes, ci și un om de afaceri de succes. În martie 2020, el a făcut o echipă cu iubitorii de tequila cu gânduri similare și a creat alcoolul Teremena Tequila, la preț accesibil. Dacă compania își va îndeplini planul de a vinde 600.000 de cutii în acest an, aceasta va evalua la cel puțin 3 miliarde de dolari. Dwayne a investit și în companie de înghețată Salt & Straw și Liga Americană de Fotbal XFL. Lista contractelor de publicitate cu celebrități include marca de lactate Milk, Apple și asistentul lor vocal Siri, NASCAR Racing, producătorul Auto Ford, iar marca de sport Under Armour îi plătește lui Johnson aproximativ 25 de milioane de dolari în an. Dar Dwayne a refuzat să coopereze cu Dunkin' Donuts, drept care ar numi o gogoașă în cinstea lui, crezând că îl va face arogant. Această caracteristică a lui Rock nu se potrivește deloc, pentru că este mereu gata să mulțumească tuturor celor care îl ajută. Vără lui său, menajeră și unchiul, care a împrumutat cândva pantaloni scurți, Johnson i-a dat o mașină. Actorul i-a dat surorii sale un Cadillac Escalade, încă două mașini și o casă i-au mers tatălui său, iar mama și-a mutat-o într-un conac cu o suprafață de peste 400 de metri pătrați, cu 6 dormitoare. Ei bine, nici ea nu a rămas fără mașină. Dwayne cheltuiește și mai mulți bani pentru caritate. De exemplu, în 2006 a donat 2 milioane de dolari universității din Miami, iar Ford Mustang-ul oferit lui de companie a fost prezentat veteranului american Marlene Rodriguez. Johnson își investește milioanele în imobiliare și a vândut mai mult de o duzină de case de-a lungul ultimilor ani. El însuși a locuit recent într-un conac din munții Beverly Hills, pentru care a plătit 28,7 milioane de dolari. Desigur, există o sală de sport mare în interior, pe care actorul o numește Carnavalul de Fier al Călătorilor. Anterior deținea o casă în apropiere de Fort Lauderdale, Florida, dar a vândut-o în 2019 pentru 4,5 milioane de dolari, precum și o proprietate în Powder Springs, Georgia, pentru 9,5 milioane de dolari. Din anumite motive, Dwayne a scos-o la vânzare această proprietate la doar 14 luni după ce a cumpărat-o, în perdere. Deși avea 8 dormitoare, 6 băi și chiar un garaj cu o zonă de călărit atașată. Istoria auto a lui Dwayne Johnson a început cu un Ford vechi de 40 de dolari, iar acum în colecția sa se află Ford F-150, Chevrolet Chevelle din 71, Pagani Huayra, în care se urcă cu greu, dar îi place să apară spectaculos în premiere. Tot în garaj puteți vedea Ferrari la Ferrari, Ford GT, Rolls-Royce Wraith, Ford Hennessy Veloci Raptor, Porsche Panamera Mansory,
McLaren 650S, Range Rover și Cadillac Escalade, în care Rock preferă să se călătorească cu șofer. Iar în Lamborghini Huracan, actorul poartă uneori însuși pasageri, copiii bolnavi care s-au gândit la o mașină sport de Crăciun. Pentru a economisi timp, Dwayne călătorește cu un jet privat Gulfstream G650, dar nu se știe dacă este vorba despre proprietate personală a unei celebrități sau închiriat. Iar rolul nostru preferă să se relaxeze la pescuit, îi place să cânte la chitară și pur și simplu iubește animalele. În casa lui locuiesc doi buldogi francezi, Hobbs și Brutus, dar îi este frică de păianjeni. Care film cu Dwayne Johnson îți place cel mai mult? Scrie în comentariu. Dragi prieteni, voi ați privit canalul Gangan Show. Abonați-vă la canal dacă încă nu sunteți abonați pentru a nu rata următoarele videoclipuri. Activați notificarea apăsând pe clopoțel, susțineți canalul cu un like și scrieți în comentariu ce ați aflat nou.